Nu, nu, încă nu, aveți răbdare, încă puțin. Online. Bună seara, stimat auditoriu! Bună seara, stimați invitați și colegi! AcuInfo este o platformă online care vă prezintă realitatea zilelor pe care le trăim. AcuInfo, o platformă care își propune să aducă politicieni de ieri, de astăzi și de mâine față în față cu electoratul. Trăim într-o națiune profund divizată, în care iubirea a fost înlocuită cu ura, întrajutorarea cu pisma, minoritățile conduc majoritatea, sentimentul de iubire de glie este considerat act infracțional, procesul de sodomizare și manelizare este în curs. Noi ne propunem să redevenim o națiune unită, solidară și puternică, așa cum înaintașii noștri au dovedit-o secolul trecut, în 1918 și 1968, când eram mândri că suntem români. La ora actuală, președintele și guvernanții au reușit să ne dezbine total. Avem dreapta și acest PSD, care, în paranteză, vă spun, este tot de centru-dreapta. Programul lor este unul liberal, probabil din această cauză au fost numiți așa cum Eminescu numea liberalii, adică ciuma roșie. Avem comuniști contra neomarxiști, avem LGBT contra majorității, unguri contra majorității, corporatiști contra români și special contra pensionari, avem vaccinați contra nevaccinați, etc. Înainte de a vă prezenta invitații, doresc să menționez câteva din evenimentele săptămânii. Sâmbătă, 11 septembrie, Kaiserul nostru a inaugurat la Hermannstadt, fost Sibiu, statuia singurului guvernator sas al Transilvaniei, baronul Samuel von Bruckenthal. Bineînțeles că i-au fost puse la dispoziție 2 șilțuri imperiale pentru maestatea sa și pentru consoarta imperială. Asta în totalul dispreț al poporului român, știind că acest baron a înăbușit în sânge răscoala din 1784, condusă de Horea, Cloșca și Crișan, ba mai mult a ordonat tragerea pe roată a lui Horea și Cloșca. Și colac peste pupăză. Imperialul eveniment a avut loc în preziua când moții și ardelenii comemorau crăișorul avramian. Luni 13 septembrie a început anul școlar, bineînțeles, cu distanțare socială și mască, iar guvernul pregătește și centre de vaccinat în școli. Vin și întreb, ar trebui să fim mândri de guvernul Kaiserului, care pregătește distrugerea noii generații de români? Se pare că onorabilul nostru guvern socotește că românii sunt cei mai înstăriți europeni, deci merităm cele mai mari prețuri la energie electrică și gaze. Și acum am să vă prezint invitații. Am să încep cu domnul profesor Ion Coja și în continuare domnul Zob Gheorghe, domnul Dan Tăut și nu în ultimul rând domnul Sorin Budăcar. Bună seara! Bună seara! Am să dau în continuare cuvântul domnului Zob Gheorghe pentru a ne releva câteva noțiuni în legătură cu noțiunea de stat. Deci, la stat am rămas în emisiunea trecută, vom continua cu noțiuni despre stat. Microfonul. Cu privire la stat, noi nu am clarificat o problemă. Deci pentru noi rămăsese o problemă originea statului și esența lui. Noi care am studiat în timpul socialismului, deci ne-am născut în timpul socialismului și am trăit jumătate din viață în timpul socialismului și ne-am ocupat de studiul acestei probleme cândva, fie în timpul școlarității, fie după aceea, a rămas ca fiind statul ca fiind o organizație
care a luat ființă cândva în istorie și a desfășurat devenirea sa de-a lungul istoriei și că, la un moment dat, statul va fi definitiv desființat. Bun. Din discuțiile noastre n-a rămas clar dacă statul a existat printr-o înțelegere între oameni pentru a se menține ordinea socială, această organizație, sau a luat naștere, cum spun marxiștii, datorită scindării societății în două clase antagoniste, în care una, care a pus mâna pe niște averi, își impune supremația pentru a-și păstra aceste averi și a exploatat cealaltă clasă socială. Desigur, am citit și discutat între noi alte teorii explicative ale originii și esenței statului, dar niciuna dintre ele nu a fost satisfăcătoare. De aceea, menționăm doar teoria teologică, teoria patriarhală, teoria patrimonială, teoriile psihologice, teoria violenței. Deci existau diferite încercări de a explica apariția și rațiunea de a fi a statului. Iată, lucrurile, nefiind clare, necesită o clarificare cel puțin între noi pentru a înțelege care este locul și rolul statului într-o națiune. Cam aici ne aflăm cu discuția. Da, cred că aceste două cuvinte, stat și națiune, trebuie puse bine în relație. Sunt multe popoare pe fața Pământului, multe neamuri, etnii. Numărul acestora este mult mai mare decât numărul statelor care există pe suprafața Pământului. Există majoritatea statelor care există înglobează mai multe etnii. Și dintre aceste etnii, una este cea majoritară care dă conținut național statului respectiv. Ce vreau să spun în felul acesta? Vreau să spun că dintre națiunile care există, dintre popoarele care există, numai o parte au reușit să edifice un stat care să reprezinte acea națiune, acea etnie. În principiu, fiecare grupare etnică tinde să organizeze un stat. Visează la existența unui stat în care acea etnie să aibă un rol predominant. Dar majoritatea etniilor nu reușesc să ajungă la acest rezultat. Și mai devreme sau mai târziu dispar sau rămân undeva la marginea istoriei. Din acest punct de vedere, vreau să ne fie clar nouă ca români un lucru. E adevărat, a existat acel faimos mileniu de tăcere, mileniu în care românii nu s-au manifestat politic în istorie. Până în secolul al XIII-lea, veștile despre români sunt foarte puține. Dar când românii ajung să se vorbească despre ei în secolul al XIII-lea, al XIV-lea, când ajung să-și făurească niște construcții politice cu valoare de stat, e bine de precizat că din acel moment și până astăzi, românii și-au păstrat statalitatea și au întărit-o neîntrerupt. Avem o statalitate foarte veche. În jurul nostru, popoarele care ne sunt vecini nu prea se pot lăuda cu o statalitate neîntreruptă atât de mare. Deci e bine să reținem acest lucru.
în epoca medievală, în sfârșitul antichității, populația românească nu a ieșit în evidență ca să fie consemnată de cronicarii vremi. De ce? În general, cronicarii pe care îi considerăm un fel de istorici mai, mă rog așa, mai începători, dar în orice caz au fost niște cronicari care au consemnat. Ce au consemnat? Evenimentele care făceau senzație. De obicei, incursiuni războinice, crime cu valoare politică de care să se vorbească lumea. Românii n-au excelat prin asemenea evenimente pe care să le creeze, evenimente de senzație, cum ar fi cele create de vecinii noștri din Sud, bulgarii, care sunt consemnați în istoria acelui mileniu prin fapte războinice de o înverșunare teribilă. Îmi place să spun că românii s-au retras din istorie, o spune și Blaga, s-au retras din acest învălmășag de evenimente care este considerat a fi istorie. Nu este istorie numai asemenea evenimente de șocante. Istorie este și ce a făcut poporul român, care s-a retras din această migrație a popoarelor venite din Asia și care curgeau spre luminile apusului. Românii n-au participat la această mișcare etnică, au rămas acolo unde i-a lăsat istoria, adică în nordul Dunării, în Transilvania, în Moldova, și s-au retras din calea răutăților, am putea spune. Când s-a evit un moment potrivit, românii au intrat în istorie, adică și-au afirmat existența politică, propunând formule de organizare care pot fi numite stat. Ca să organizeze un stat, e nevoie de calități deosebite pentru populația respectivă. Nu orice populație poate să edifice un stat. Și nu este nici ușor să menții statul odată ce l-ai înființat. Ei bine, repet, pentru că se face mereu comparația între noi și alții, e bine de stabilit acest lucru, de știut bine acest lucru. Domnule, dacă am apărut cu oarecare întârziere în istoria politică a Europei, apoi, dacă am apărut la un moment dat, n-am mai dispărut din istoria politică a Europei. Adică formațiuni statale care să fie expresia capacității românilor de a se organiza și de a duce o existență legiuită, o existență normată, o existență care să se desfășoare într-un fel după un plan, după o idee de devenire în timp a acelei comunități, noi am păstrat această idee și am întărit-o. Repet, nici bulgarii, nici sârbii, nici maghiarii, nici alte
popoare din jurul nostru, greci sau ce or mai fi ei, nu au avut o existență, statul edificat de aceste popoare nu a existat cu continuitatea pe care a cunoscut-o Moldova, Muntenia și într-o măsură oarecare și Transilvania trebuie considerată un construct politic românesc. Pentru că atunci când au venit maghiarii, aici populația Transilvaniei nu trăia la întâmplare. Existau niște voievodate, niște conducători de regiuni întinse care echivalau cu mici state. Venirea ungurilor în Transilvania a grăbit o oarecare fuziune a acestor mici stătulețe și s-a ajuns repede la o identitate a Transilvaniei alături de Muntenia și de Moldova. Repet însă, Vă pentru că mulțumim, deseori domnul profesor. Vă mulțumim pentru cuvintele spuse. Nu tratăm din punct de vedere istoric statul, ci tratăm din punct de vedere ideologic în emisiunea asta. Mă scuzați. Deci, eu aș dori să vorbesc puțin despre ideologia revizionismului progresist. Deci, ce e aia? N-am auzit până acum de vorba asta. Revizionism progresist. Mă iertați? se poate numi și neomarxist. Deci eu îl voi trata ca revizionist progresist, el este și neomarxist, deoarece vedem că implicarea lui în societatea actuală apare atât în Europa cât și peste ocean și să vedem dacă principiile lui fac bine umanității sau fac rău umanității. Deci am să vă spun câteva date despre apariția acestui curent ideologico-politic și să vedem ce putem comenta în legătură cu el. Deci o să tratez puțin și istoric chestia acestui curent. Deci acest curent promovează pe plan internațional, a fost promovat pe plan internațional de imperialismul corporatist sub denumirea improprie de neomarxism. Este un curent politico-ideologic care golește de conținut și neagă principiile fundamentale ale marxismului și tinde să înlocuiască bazele politice, filozofice și economice ale marxismului prin teorii reformiste și oportuniste de dreapta. Revizionismul progresist începe cu ideile și publicațiile școlii de la Frankfurt, care a fost forumul unde s-a născut și fundamentat revizionismul progresist, care a fost promovat în plan internațional sub denumirea improprie de neomarxism. Această școală a fost dezvoltată în anii 20 ai secolului trecut de către grupul Karl Grünberg, Herbert Marcuse, Antonio Gramsci, Frederick Pollock, Georg Lukács, Felix Weil și alții, care au alcătuit Institutul de Cercetare Socială de la Universitatea Goethe. În fața pericolului nazist, grupul de la Frankfurt s-a mutat temporar la Viena, apoi la New York. Pornind de la afirmația lui Marx, potrivit căreia filozofii nu au făcut decât să interpreteze lumea, important este să o schimbăm, grupul format din Marx, Horkheimer, Theodor Adorno, Erich Fromm și Herbert Marcuse a dezvoltat ideea unei abordări multidisciplinare a lumii cu integrarea la științele sociale ale freudismului, artei, psihologiei, fizicii moderne și matematici.
Revizioniștii progresiști de la Frankfurt s-au autointitulat neomarxiști pentru a compromite teoria marxistă și pe Marx, întrucât ei au fost primii care au avut curajul să nege valabilitatea teoriei marxiste, precizând că rolul revoluționar al proletariatului și instaurarea dictaturii proletariatului sunt ficțiuni, nu legi istorice, cum fusese descrise de Marx. În analizele lor, revizioniștii progresiști au arătat, contrar teoriei marxiste, că pe măsură ce economia se dezvoltă în lumea vestică și nivelul de trai al muncitorilor creștea, clasa muncitoare devenea tot mai puțin interesată în contestarea și schimbarea lumii în care trăia pe cale revoluționară. Pentru revizioniștii progresiști, continuarea revoluției pentru schimbarea lumii pe calea economică devenise un drum spre insucces și ei au afirmat că frânele care țineau clasa muncitoare departe de elanul revoluționar și care trebuiau să devină noile ținte ale luptei anticapitaliste erau elementele culturii burgheze paralizante, religia, familia, învățământul, tradițiile, justiția, ordinea socială, naționalismul patriotic, istoria, normele de etică și moralitatea sexuală. Contrar concepțiilor lui Marx, potrivit cărora adâncirea contradicțiilor economico-sociale din societatea capitalistă va duce la o transformare radicală a societății, în ansamblul său, revizioniștii progresiști au negat concluziile lui Marx, apreciind că pentru a schimba lumea trebuia schimbată cultura și civilizația, nu modul de producție. Tot ei au apreciat, contrar lui Marx, că pentru a mobiliza masele revoluționare trebuiau inventate noile zone de atacat, precum elementele de tradiție și cultură, nu modul de producție și exploatarea economică. Doi gânditori progresiști ai epocii, Antonio Gramsci și Georg Lukács, au concluzionat că în Europa clasa muncitoare a fost orbită de succesul democrației occidentale și de capitalism. Ei au gândit că până nu vor fi distruse democrația capitalistă și capitalismul cultural, o revoluție socială nu ar fi posibilă. Potrivit acestor reformatori progresiști, nu insurecția armată și preluarea puterii politice cu desființarea modului de economie capitalist este calea de urmat, ci distrugerea democrației și culturii capitaliste, prin care capitalismul urma să se prăbușească. Tot conform acestor reformatori progresiști, lupta politică nu își mai avea rostul în stradă, ci în lumea conceptelor. Nu greva era cea necesară, ci publicațiile și modificarea modului de a gândi al oamenilor. În 1918, Georg Lukács a exprimat ideea potrivit căreia, dacă unitatea familiei și moralitatea sexuală sunt erodate, societatea poate fi distrusă. Georg Lukács a implementat și o politică pe care a numit-o terorism cultural, care se concentra pe aceste două obiective. O mare parte a terorismului cultural avea ca scop să atace mintea copiilor prin lecturi care îi încurajau să batjocurească și să respingă morala creștină. În aceste lecturi le erau prezentate copiilor chestiuni sexuale explicite și erau învățați despre conduita sexuală promiscuă. Conform revizioniștilor progresiști, pe lângă schimbarea modului de acțiune pentru formarea lumii, mai trebuiau schimbați și actorii Revoluției. Ei au considerat că nu se mai putea conta pe clasa muncitoare, ridicată de Marx la rangul de forță revoluționară, și clasa politică conducătoare, apreciind că actuala clasă muncitoare a fost orbită de succesele capitalismului și este beneficiară a dezvoltării economice, de care nu vrea să se lipsească. Din aceste considerente, revizioniștii progresiști au schimbat treptat proletariatul, pe care au apreciat că nu se mai pot baza, cu grupurile nemulțumite din societatea modernă. Minoritățile etnice rasiale
Mulți, dar nu toți, dintre africano-americani, hispanici, nativi americani, imigranți fără acte, cei cu multiple etnicități. Pentru aceștia, dușmanul principal este omul alb, așa cum a văzut întreaga lume cu ocazia violențelor din acest an din Europa și America. Minoritățile sexuale, lesbiene, gay, bisexuali, transgender, intersexuali, asexuali, pansexuali, two spirits, gender, variant, fluid, etc. Feministele din generația a treia. În primele 2 generații, mișcarea feministă a militat cu succes pentru obținerea dreptului de vot al femeilor, pentru admiterea femeilor în profesiunile și universitățile închiselor. În al 3-lea val, feminismul se concentrează pe conflictul cu bărbații prin folosirea conceptelor de șovinism masculin, masculinitate toxică, sexism și practicarea pe scară largă a avorturilor. Minoritățile religioase. Precariatul, grupul social al celor care trăiesc la limită, de obicei prin asistența socială și care simt că nu au nicio siguranță economică pentru viitor. Ei corespund vechii denumiri de lumpen proletariat, descriși de Eminescu în poezia Împărat și proletar. Protestatarii de profesie, oameni dispuși să se angajeze pentru proteste organizate de orice fel contra plată. Studenți radicalizați social, cei care cred că societatea capitalistă și-a atins limitele și nu corespunde criteriilor lor de viitor. Mulți dintre ei au o părere bună despre comunism, fiindcă li s-a descris ca fiind o societate superioară capitalismului, umană, aducătoare de bunăstare generală, fără contradicțiile din capitalism. Un fel de neocreștinism. Domnul Sicra, Ok. domnul Sicra, este necesar să intervenim aici. Domnul Coja, domnul profesor, scuzați, câinii sunt la dumneavoastră, nu? Da, la mine sunt. Se aud și la dumneavoastră? Sau destul de tare, eventual, dacă ați putea să... Ok. Mă aud până în Spania, să știți. Domnul Sicra. Bun, e în regulă. Da, interveniți, Trebuie domnul... Da, interveniți. În acest moment, deci, este necesar să intervenim aici. Deci, înainte de a se acumula prea multe idei și informații, trebuie să intervenim pe fragmentul acesta de discurs. În primul rând, am următoarea întrebare. La ideile pe care le-ați relatat și prescripțiile pe care le-au dat acești oameni, ați putea să ne mai și dovediți în ce constă marxismul, chiar neo fiind. În ce mai constă marxismul? Nu cred că, părerea mea de cetățean, neomarxismul nu prea are legătură cu marxismul, pentru că e o ideologie care, cum am văzut deja din prezentare, are ca scop, cum să spun eu, combaterea tuturor ideologiilor anterioare, combaterea tuturor valorilor anterioare și acești, cum să zic, promotori acestui curent vin cu promovarea drepturilor, numai că aici nu mai sunt drepturi, sunt privilegiile minorităților, pornind de la drepturi. Drepturile ar trebui să fie drepturile tuturor oamenilor, egali în drepturi și obligații. Dar vedem aici că se promovează, de fapt, niște privilegii. La un moment dat, chiar în deschiderea emisiunii, domnul Sicra anunța un fapt: începerea anului școlar. Vedeți noastră, cu doar 2-3 zile înainte, aceste, să spun eu, manifestări, așa zis, culturale, cum să numesc eu, untold, nespus, de la Cluj, deci așa ar veni traducerea, au fost aprobate fără nicio problemă
Da? Deci nu s-a ținut cont, să zicem, de o distanțare socială, nu s-a ținut cont de nimic și acești tineri s-au adunat la aceste festivaluri. Iar copiii trebuie să poarte măști în școli. Ce vreau să spun cu chestia asta? Vreau să spun că există un mod de a măsura așa cu o dublă măsură. Deci, într-o parte, de exemplu, acest, să zicem, stat, așa zis progresist, așa zis neomarxist, pentru că, până la urmă, aici se tinde. Deci, din momentul în care se atacă drepturile fundamentale la circulație, drepturile la muncă, la un moment dat îndrăznea să spună fostul prim-ministru Orban, spunea cine are 37 de grade temperatura corpului nu mai are dreptul la muncă. Adică ești vinovat că ai o temperatură normală a corpului. Vă dați seama. Și atunci vorbim aici de această tendință prin care, practic, se lovește pe, cum să spun, deci ei susțin anumite măsuri că sunt, să spunem, sunt necesare datorită unor condiții, să zicem, această pandemie. Da? Ei cer, ca să vedeți dubla măsură, închiderea tuturor restaurantelor, dar restaurantul Parlamentului rămâne deschis. Ei cer tuturor oamenilor să poarte mască, ba chiar sunt bătuți de poliție, de jandarmi împotriva oricărei legi, da? În timp ce domnul Orban, cu gașca lui, face chef în instituțiile statului, da? La guvern, fără mască, fără distanțare, băutură, țigară și tot acâmul. De ce trebuie făcute precizările astea? Noi aici vedem niște fapte. Deci sunt fapte. Și aceste fapte sunt a celor care susțin acest curent. Acest curent al așa zisului neomarxism. Păi, de ce e neomarxism? Cum s-a amintit deja, deci marxismul susținea drepturile clasei muncitoare. Făcând aici, vedem că muncitorul nu mai are dreptul să-și vândă marfa în piețe, da, care o produce, mă refer la micul producător, făcând corporațiile, da, care sunt prietenii aceștior așa zis progresiști, puteau să stea cu magazinele închise. Deci imaginați-vă, într-o piață agroalimentară, în spațiu deschis, micul producător îi trimis spre faliment, deci nu poate să-și vândă marfa, deci nu este încurajată munca, da? Dar sunt încurajate totuși, cum să spun eu, aceste corporații care susțin ceea ce dirigează cineva de undeva, pentru că nu prea ni se spun de unde vin ordinele. Observați în întreaga lume, cam toți cântă la fel, ca și cum ar avea un dirijor. Și destul de ciudat. Adică mai există mici excepții, mai există Suedia care a luat alte măsuri, mai există China care a ieșit rapid din criza acestui COVID, dar marea majoritate, așa zisei lumi civilizate, din păcate, bate pasul pe loc și ei țin cu dință de niște măsuri care s-au dovedit a fi îmi pare rău, nu m-am observat acum, o secundă, domnul Zob. Da, o secundă. Vreau să mai spun că există această dublă măsură și vedem o lipsă totală de respect față de lege, față de ce există, deci ceea ce era numit marxism clasa muncitoare, acum, deci în acest așa zis neomarxism nu mai contează acei tineri care promovează droguri, promovează tot felul de fapte discutabile, ăia au, cum să spun eu, drepturi, au dreptul să se adune, să stea unul lângă altul, fără mască, iar un copil în școală nu are dreptul să stea fără mască, deși în China am văzut că copiii purtau doar viziere și au ieșit din criză. Deci trebuie să aducem un pic discuția și să înțeleagă oamenii ce se întâmplă în realitate cu aceste curente, pentru că nu doar niște curente, deci curentele astea aduc, cum să spun, niște idei care n-au fost probate în istorie. Ei spun progresism, dar ei nu vin
ne uităm la așa zis progresiști din România, reprezentanții acestui USR. Păi, cine sunt ei? În marea lor majoritate, fii de foști securiști. Nu am văzut niciun profesionist între ei. Nu am văzut niciun, cum să spun, un om de afaceri care, într-adevăr, o prospera datorită priceperii lui, datorită inteligenței, datorită creativității lui. Nu. Deci tot erau pe bază de pile și relații. Deci eu am vrut să aduc un pic discuția și în direcția asta, să înțeleagă cei care ne urmăresc pe aici. Nu vorbim doar niște teorii, vorbim de niște teorii care urmează a fi pusă în practică și dacă ați vrea să vedeți cam care sunt cele mai avansate țări din Europa, așa zis, progresiste, uitați-vă un pic în zona de nord a continentului european. Mă refer aici la Norvegia, Finlanda, Suedia, și observați acolo niște lucruri care chiar ar trebui să ne pună pe gânduri. Și o idee care a fost exprimată chiar și de câțiva politicieni români, copiii, de exemplu, acest neomarxism, nu mai aparțin părinților, aparțin statului. Eu deocamdată mă opresc aici și domnul Zob am înțeles că dorește să ia... Aș dori să răspund domnului Zob și după aceea o să-i dau cuvântul. Deci, diferența între marxism și așa zisul neomarxism ar fi cam următorul. Deci, în marxism avem două clase sociale. Avem două clase sociale antagonice. Avem clasa muncitoare, care reprezintă elementul revoluționar în societate, și clasa capitaliștilor, pe care marxismul îi consideră exploatatori. Pe lângă asta, avem proprietatea asupra mijloacelor de producție, despre care neomarxiștii nu aduc vorba. Deci pe ei, efectiv, nu interesează producția de bunuri materiale, pe ei interesează evoluția culturală și dărâmarea capitalismului prin așa zisa revoluție culturală. Deci există diferențe majore între cele două sisteme. Adică din moment ce nu ai clase sociale, nu definești proprietatea asupra mijloacelor de producție și a raporturilor acestora referitor la clase sociale, deci ei nu amintesc nimic despre clase sociale, în schimb amintesc despre minorități care trebuie să dobândească niște drepturi, uneori chiar în detrimentul majorității. Vă rog, domnul Zob. În primul rând, toată lumea trebuie să conștientizeze că după lovitura de stat din 1989, și o repetăm până când va rămâne în memoria publică, suntem în prezența unei agresiuni războinice într-o formă neconvențională. Și, prin urmare, trebuie să fim foarte atenți la aceste denumiri. Aceasta este o agresiune în formă lingvistică. Nu poate să fie nici de cum neomarxism. Că dacă ne uităm la marxiști, pe ce criteriu au evaluat ei progresul social, constatăm că a pus la bază activitatea umană, în forma ei aproape supremă, care e munca. Deci, luând în ordine cronologică în viața unui om, avem activitatea de joc sau de jucare, activitatea de învățare, munca sau muncirea, am putea să spunem, și cea mai înaltă formă de activitate umană este crearea, activitatea creatoare. Marx, când a spus că muncitorii vor duce progresul societatea către un progres și vor depăși capitalismul, s-au bazat pe această calitate, pe activitatea de muncire. Da? Bun. Dacă avea o privire mai profundă, mai strategică, ar fi avut în vedere clasa creatorilor, ceea ce n-a făcut. Probabil că i-a fost frică să vorbească despre așa ceva. Dar nu e greșit dacă considerăm că și munca este baza societății. Numai că munca nu ne duce în prezența noului și al progresului, al saltului, ci ne lasă cam tot acolo unde am fost. Ei, aceste criterii ale activității, dacă le menținem și în cazul așa zisului neomarxism, nu mai regăsim nimic.
Nu mai regăsim nimic. Într-o societate viitoare, ponderea celor care sunt cu activitate creatoare ar fi crescut, pentru că muncitorul nu făcea decât să reproducă condițiile vieții materiale și sociale care au fost anterior, întreținând într-adevăr la bază societatea, dar niciodată n-ar fi ajuns stăpânul societății, cum s-a și dovedit istoric de-a lungul experimentării socialismului. Dacă nu treceau la faza de creatori. Deci omul se află între animalitate și zeu. Noi suntem semizei. Ca să fim zei, trebuie să devenim creatori responsabili. Marx a avut în vedere așa ceva când a spus despre omenire că atunci când se va instaura comunismul, vor rămâne pe pământ doar zeii. Deci să fim foarte atenți că este o diferență radicală și nu suntem decât în prezența unei diversiuni și a unei anarhii spirituale și ideologice introdusă de oligarhia imperialistă monopolistă prin intermediul acestor necalificați. Deci așa trebuie tratați acești oameni. Să nu le dăm o denumire pe care nu o merită, sub nicio formă, nici măcar aceea de marxiști, fie ei și neo. Deci trebuie să avem niște criterii de evaluare a unui sistem social care să ne ducă pe linia evoluției istorice, nu criterii de batjocură. Toți boschetarii, toți lumpen-proletarii, toți deviații, perversi și sexuali mi-aduci pe post de ce? De clase sociale sau pături sociale progresiste? Acolo am ajuns. Se vede de la o poștă că e o diversiune și o încercare războinică de a ne distruge orice fel de conștiință socială. Eu nu știu în ce măsură veți putea să argumentați că aceasta reprezintă o nouă concepție despre lume și viață care care se poate impune. Nu e decât instrumentul, este scula cu care lucrează această oligarhie monopolistă. Deci aceasta este opinia mea despre acești indivizi oportuniști, care au ajuns aici să vorbească lucruri esențiale despre societate. Eu aș avea o întrebare. Poate Da, bine, am mai da, multe, sigur dar că da. da. Direct, întrebarea adresată dumneavoastră, domnule Mircea Sicla, pentru că dumneavoastră ați vorbit despre asta. Ați putea să îmi spuneți care sunt neomarxiști de astăzi? Ca să spunem, uite, ăsta e neomarxist, ăsta la fel, ăsta la fel. În ceea ce privește, nu în general pe glob, în ceea ce privește țara noastră. Care ar putea fi? Nu cu nume și prenume, mă interesează la fie partide politice, fie grupări și așa mai departe, gândirea lor. Deci, în primul rând, care sunt și, în al doilea rând, cum acționează ei. Pentru că este foarte posibil, de exemplu, domnul Dantă spunea despre useriști, că ei sunt neomarxiști, da, dar totuși eu cred că se acționează și prin cei de la putere, care în cazul acesta acum sunt peneliștii, se acționează prin ei tot de către neomarxiști să se ducă la îndeplinire toate conceptele lor, toate planurile lor și proiectele lor și așa mai departe. Așa că cine sunt și cum acționează ei și dacă se folosesc și de alte partide sau alte clase sociale care nu sunt considerate probabil neomarxiste. Da, deci de ce nu? Dacă ne uităm la conducerea Europei, observăm că la ora actuală tendința dominantă este cea a statului conservator în Europa, adică a partidelor aparținând PPE-ului, deci statul de dreapta. Dar observăm că acest stat conservator a creat o simbioză perfectă cu revizionismul progresist și au creat această structură de natură progresistă. Deci e o structură de natură progresistă care acționează în toate țările europene. Deci observăm că noi avem obligația, prin Constituție, să respectăm cu prioritate deciziile luate la Strasbourg și Bruxelles, chiar dacă sunt în contradicție cu legile noastre. Un alt stat progresist, de asta dată fără conservator, sunt Statele Unite ale Americii. Deci Statele Unite ale Americii putem spune că este la ora actuală, prin conducerea actuală, un stat
revizionist, progresist, în totalitatea lui. Dacă îmi permiteți o intervenție scurtă, domnul Mircea Sicra. Nu știu Da? dacă... Poftiți, nicio problemă. Nu v-ați mai auzit. Vreau să spun că, spre deosebire de nordul Europei, statele care am amintit eu, încă în America mai există o opoziție, ca să spunem așa, a cetățenilor, în primul rând. Nu există forțe politice care să-i sprijine foarte mult, deci nu există o poziție politică. Deci observați că în Europa și în așa zisele state occidentale civilizate, dispariția opoziției. Deci nu mai există opoziție. Nu mai există glasul opoziției. Toți aplaudă deciziile, nu, iluștrilor guvernanți. Și aici aș mai vrea să mai spun un lucru, o caracteristică, spunea domnul Sorin Budacan, acestor pe nedrept numiți progresiști. Că trebuie să o spunem clar, deci n-au nicio legătură cu progresul. N-au niciun, cum să spun, nu vin cu niciun CV în spate, că ar fi realizat ceva vreodată în viața lor, vreo unul dintre ei măcar, unul singur. Deci nu există așa ceva. Și o caracteristică importantă a lor, sunt împotriva stângii. Ce înseamnă asta? Vedeți, combat clasa muncitoare. Cum am spus, am dat exemplu și îl reamintesc, faptul că țăranul român, deci dubla măsură, în timp ce corporațiile aveau supermarketurile deschise, da? Țăranul român nu putea să-și vândă marfa în piață. Dar nu nici de dreapta, pentru că nu creează un mediu al concurenței corecte. Nu sunt nici umaniști, pentru că copilul nu mai aparține părinților, aparține statului. Uitați-vă unde s-au ajuns la ce abuzuri aberante, deci în statele din nordul Europei, în care copiii sunt tratați ca și porci din coteț, luați din familie într-un mod brutal, da? Și vedem aceeași tendință cum începe să apară la noi. Da? Adică am avut niște cazuri strigătoare la cer, la care oamenii din politică n-au avut nimic de spus. Începând cu cazul Sorina, un caz de adopție forțată. Prin definiție, adopția n-are cum să fie forțată. Deci ea nu sunt părinți adoptivi, sunt neoameni care fac așa ceva. Deci ca să existe o adopție forțată, trebuie să existe o familie de așa zis progresiști retardați, care forțează un copil în condițiile în care sunt alți 50.000 care sunt orfani. Da? Deci despre asta vorbim, adică le iei pe copil dintr-o familie de preferat creștină și o încredințezi unei familii de preferat LGBT. Acești așa zis neomarxiști, pentru că, vedeți, ăștia practic pervertesc tot. Ei iau un simbol divin, semnul legământului, da? Curcubeu, și îl transformă într-o mizerie. De ți-e rușine să te mai asociezi cu curcubeu, ca nu cumva să te vadă cineva, bă, să fii LGBT. Da? Deci ăștia atacă tot. Nu vin exact să ne spună ce vor să spună în loc, dar exact mă refer. Adică să participe la o dezbatere, să răspundă la întrebări. Ei nu fac așa ceva. Observați că de când a venit acest curent, în România și nu numai, nu prea mai avem dezbatere electorale. Deci cei care sunt în funcții nu mai dau socoteală de faptele lor. Nimănui. Deci toată presa cântă aceeași partitură, toți politicienii într-un glas, nu există opoziție parlamentară, nu mai există opoziție neparlamentară, deși avem sute de partide. Nu există deci nu prea avem glasuri ale opoziției. Nu mai există glasul sindicatelor. Nu, încet să stingă toate glasurile, sunt promovate doar glasurile care aplaudă, chiar și pe mass media, chiar și președintele Trump a fost, să spun, banat. Da? A fost restricționat. Deci ca să înțelegeți stupeul acestor indivizi. Deci ăștia nu au niciun scrupul. Să știți, sunt în stare de orice, dar există o problemă. Această clasă politică nu ar putea să existe fără susținători. Au și ei totuși susținătorii lor, nu prea mulți. Deci dacă ne-am uitat la participarea la vot, unde au fost în jur de 30%, să spune, din electorat, ei au fost aleși undeva la 14%. Păi cât ar însemna aceștia
din totalul electoratului. De ce trebuie amintit acest lucru? Pentru conștientizarea celor care au fost manipulați de curentul boicotării alegerilor. Nu mergeți la alegeri. Da? Bun, ok, nu s-au dus oameni la alegeri. I-ați mai auzit undeva pe ilustrii care promovau această boicotare? Nu, ei și-au făcut treaba, s-au retras în cuibușorul lor, stau cu minți acolo. Gata. Deci nu-i mai vezi pe rețele de socializare. Deci să înțeleagă oamenii, deci ca o conștientizare, că undeva în jur de cât ar fi? 3, 4, 5% le decid sorta. Deci cam așa reprezintă probabil și la nivel mondial forța care susține acest curent. Să știți că nu sunt mulți. Deci există o clasă care nu-și asumă conducerea, care promovează în conducerea statelor oameni șantajabili, care după aia sigur că nu au ce să facă. Ăia trebuie să guiță cum le dirigează ăștia de sus. Nu știm exact cine este, adică începem să-i dăm seama, dar și o să începem să spunem din ce în ce mai mult, deși observăm că prietenii noștri la Facebook ne cam șterg emisiunile, ne cam, cum să spun? Vă rog să dăm cuvântul domnului Coja să-și exprime. Vă rog. Cred că domnul Sorin Budacan vrea să spună ceva, nu? Vă dau întâietate, dacă vreți, domnul profesor. Da. După aceea revin eu. Ce e cu neomarxismul nu prea mă pricep să spun, dar cred că de la început trebuie să prezentăm marxismul cât a fost de precar și de lipsit de consistență. Măcar că a produs efectele pe care le-a produs prin apariția bolșevismului, care se pretinde a fi născut din Karl Marx. Teza de bază a lui Karl Marx, a marxismului, este lupta de clasă. Lupta de clasă considerată ca motor al istoriei, ceea ce este foarte greșit. De ce? Pentru că în vreme ce una din clase, cea suprapusă, e alcătuită din oameni care sunt loiali clasei lor și vor să continue să fie parte din această clasă, de pildă moșieri, ca mari capitaliști, ei sunt legați de statutul lor și vor să și-l mențină. În vreme ce proletariatul, clasa muncitoare, e alcătuită din ce? Din muncitori care nu sunt mulțumiți că sunt muncitori. Ei în sinea lor visează, măcar pentru copiii lor, să ajungă patroni, să ajungă oameni înstăriți, să nu rămână muncitori cu ziua sau de orice fel. Deci, proletariatul este alcătuit din oameni care doresc să părăsească această clasă. În sinea lor, ei nu sunt loiali clasei pe care o reprezintă, din care fac parte. Așa se face că, odată ajunși la putere, cum s-a întâmplat în țările, așa zis, comuniste, a apărut burghezia roșie, adică proletarii care au dat de puțină bogăție și s-au rupt de clasa lor. S-au făcut niște burghezi, niște oameni legați de proprietate mai mult decât de muncă. Lupta de clasă, de ce a fost exacerbată de Marx și de emulii săi? Pentru că lupta de clasă are ca efect slăbirea națiunii. Lupta de clasă presupune un fel de război civil perpetu între cei care au și cei care n-au. În mod normal, societatea se organizează în așa fel încât
să existe posibilitatea ca persoanele din clasa nevoiașe să aibă posibilitatea să accedă la clasa superioară prin creație, prin muncă, prin efort personal, prin valoarea individuală. Așa se face că, de pildă, în Anglia, care e o țară bine gândită, bine chibzuită în multe privințe. În Anglia, la liceul de la Eton, unde sunt admiși numai copii de oameni foarte înstăriți, există un procent de elevi, de locuri de la liceul respectiv, din care se selecționează apoi clasa superioară engleză, există un procent pus la dispoziția copiilor săraci, care dacă reușesc să treacă un examen destul de aspru, capătă alt destin acei copii. Vor termina Eton, vor merge la Oxford și vor intra în elita britanică, vor intra în clasa pe care părinții lor o jinduiesc, o visează. Nu cred că există muncitor care să viseze pentru copilul său să tragă tot la șaibă, tot la strung. Un orice părinte responsabil vrea mai mult pentru copilul său. Adică vrea să părăsească copilul său clasa din care face parte persoana respectivă. Dacă îmi permite să vă răspund puțin. Nu mergem în Imperiul Britanic, ci mergem în România. Deci noi trăim în România. Să nu uităm că în capitalismul românesc, autohton, circa 50% din țărănime, iar țărănimea reprezenta 80% din populația țării, trăiau în bordeie. Trăiau în bordeie și mâncau o singură dată pe zi și singura lor hrană era mămăliga. Deci ăștia au fost exagerați, stimate domn. Exagerați. Sunt fiu de țărani și știu bine ce mâncau țăranii. Țăranii care munceau și aveau spor în ce făceau, aveau ce mânca, nu mâncau mămăligă. Păi, dacă îmi dați voie, la recensământul din 48, 14,6% din gospodăriile țărănești aveau sub un pogon, deci sub o jumătate de hectar. Spuneți-mi dumneavoastră, o familie de țărani, cu un singur copil puteau trăi dintr-o jumătate de hectar? Dacă dumneavoastră spuneți că 3 persoane pot trăi dintr-o jumătate de hectar și își pot cumpăra și tractoare, și scule, și pluguri, și animale, atunci sunt de acord că aveți dumneavoastră dreptate. Dar ce am spus eu și dumneavoastră mă contraziceți. Păi nu vă contrazic, eu vin cu date statistice. 14,6% din și ce are aceste date cu ce am spus eu? Ce legătură au? Păi dumneavoastră a spus că ori muncit. Da, într-adevăr, a fost o reformă agrară în 21. Sunt de acord cu dumneavoastră, dar între timp țăranii au avut copii mulți și pământul s-a împărțit, s-a divizat. Și statul capitalist n-a făcut nimic ca să mute din populația rurală în cea urbană. Să nu uităm că analfabetismul era 56%, unul dintre cele mai mari din lume, nu din Europa. Deci cam asta a fost statul capitalist pe care dumneavoastră îl vedeți mai bine. Deci să analizăm puțin și obiectiv. Deci fiecare cu clasa lui. Bun, eu sunt din rândul sărăcimii, da? Deci mă consider de la baza societății. Dar încerc să analizez... Care-i visul dumneavoastră? Care-i visul dumneavoastră? În ce clasă să fiți înregistrat? Deci eu am statutul meu la ora actuală. Nu vă l-am întreb câștigat exact. în socialism. Deci mi-am câștigat statutul socialist pentru că mi s-a permis să învăț. Amestecați lucrurile. Păi nu amestec lucrurile. Să știți că muncitorii n-au căutat decât
să fie răsplătită munca corect. Repartiția plus valorii să fie făcută corect. Nu să meargă 90% la capitalist și 10% la forța de muncă. Da? Păi asta inventați dumneavoastră acum raportul 90 la 10%. Nu vă supărați. De unde știți că așa mergeau lucrurile? Dumneavoastră ați văzut cum trăiau muncitorii în perioada respectivă? În care perioadă? În perioada interbelică, zic, de exemplu. Păi trăiau despre foarte mulți, putem afla cum trăiau din biografiile copiilor lor. Deci eu vă spun că... Sunt mulți copii de țărani sau de muncitori care s-au ridicat și au făcut carieră. La țară, de pildă, exista obiceiul, stimate domn, al natalității cât se poate de mare. Țăranul nu se speria să aibă copii mulți, pe care îi punea la muncă. Dar mai făcea ceva. Pe cel dintâi născut aveau grijă să-l trimite la școală și ceilalți frați munceau acasă ca să-l țină la școală, la facultate, chiar pe fratele cel mai mare. Iar acel frate cel mai mare ajungea și academician, iar frații lui erau la țară, mai departe, oameni simpli. Dar nu se rupea. Eu mă îndoiesc că o familie cu mulți copii și cu o jumătate de pogoni, indiferent cât ar fi muncit, puteau să susțină pe cineva la școală. Din cauza asta, 56% a fost analfabetismul în capitalism. Dacă îmi permiteți o scurtă intervenție prin care eu spun că ar aduce așa, cum să spun, am împăcat ambele curente. Nu, dar o clipă, nu e vorba de a împăca. Eu făceam o observație teoretică, de bun simț. Și aici vă rog să păstrăm discuția dacă vreți să mă contraziceți. Nu e vorba de contrazicere. Nu e vorba de contrazicere. Hai să spunem că domnul Sicra are dreptate în ceea ce privește... Domnule Tăut, dați-mi voie să rezum și să închei. Da, vă rog. Deci, e vorba simplă despre poziția unui muncitor, unui om al clasei muncitoare, unui proletar și poziția unui, așa zis, exploatator. Exploatatorul, patronul de fabrică, intenționează să facă tot ce poate ca să rămână mai departe beneficiarul fabricii sale, iar muncitorul visează ca odraslele sale să nu rămână muncitor, domnule. Corect. Dacă îmi permiteți. E corect o clipă. E adevărat așa ceva? Nu. Da. Nu e adevărat. E adevărat, dar vrem să fac și o precizare. Mai puțin, domnul Dante. De aceea spun că dictatura proletariatului era o prostie. Dar nu există niciodată. Fiecare vede în felul lui. Să vă mai spun încă o chestie. Întotdeauna patronul de fabrică nu urmărește să-și păstreze fabrica, ci urmărește maximizarea profitului. Tot același brache, domnule. Tot una. Stați puțin. Nu e același. Sunt lucruri urmărește diferite. să rămână în aceeași clasă. Să rămână în aceeași clasă, dar să-și mărească proprietatea. Pe când proletarul... despre sus, da? Pe când proletarul, repet acum, proletarul își dorește să rămână proletar până la sfârșitul zilelor sale? Da, desigur că dacă nu are altă șansă. Nu, vă întreb ce dorește, nu dacă are șansă. Deci, dacă îmi permiteți să intervin, aș face o clarificare totuși. Eu provin dintr-o familie care câteva sute de ani, deci eu sunt din Cugir. Întreprinderea din Cugir a fost din secolul XVIII. Și ai mei, din păcate, au lucrat acolo. Și bunicul, și străbunicul, și așa mai departe. Și să știți că o duceau extrem de greu și munceau cel puțin 12 ore pe zi. Pe un salar de nimic. Deci asta a fost în capitalism. Dacă introduceți detalii biografice,
Discuția nu mai este teoretică. Nu mai este la nivelul principiilor. Păi dumneavoastră ați venit cu principii că țăranii își pot da copiii care să acceadă într-o clasă superioară, da? Adică, Da, anumiți țărani care aveau terenuri mari. Eu am vorbit despre cei mai săraci, da? Deci în condițiile în care 46% din gospodăriile țărănești sunt sub 2 hectare la recensământul din 48, după reforma agrară din 45. nu știu dacă este exact. Părinții mei erau țărani. Pot pune la dispoziție toată documentația reformei agrare, așa cum a fost publicată în Monitor Oficial la Republicii Populare Române. Deci, eu nu vorbesc din auzite. Eu vă spun niște date concrete. Domnul Deci, Sicra, asta a fost. domnul Sicra, numai puțin, domnul Koja a pus o problemă esențială pe care văd că n-ați sesizat-o. Marx nu s-a bazat pe acest muncitor care își urăște condiția lui de muncitor, da, de producător de bunuri materiale. Marx s-a referit la muncitorul care este în stare să asimileze toate calitățile capitalistului și să treacă dincolo de el. Iar domnul Koja ne aduce la cunoștință un adevăr dureros, că muncitorul a făcut niște datorii în contul zeilor pe care nu și le-a achitat. Când îl dai jos pe cineva, trebuie să pui ceva în loc, să te pui în locul lui și să-l depășești. Iar muncitorul nu a realizat acest lucru. Și aceasta este o problemă fundamentală, cauză fundamentală a eșecului sistemului socialist. Am încheiat. Dacă mi-ați permite o intervenție, cred că am depășit acest moment mult mai ușor. Lăsați-l pe domnul Budacan să vorbească, că... Deci, vorbiți, domnul Budacan. Nu, termină subiectul acum ce ai vrut, ca să depășim și după aceea vin eu. Revin la Aș dori să subiectul. fac totuși o precizare și o anumită clarificare. Are și domnul Sicra dreptate, cel puțin în ceea ce privește acei 15%. Și are și domnul Ion Koja dreptate, că există fapte istorice dovedite că familii de țărani din familii țărane au ieșit într-adevăr niște oameni extraordinar de capabili și unii sunt contemporani cu noi, nu mai țin minte exact numele, cum îl cheamă acel domn de la Botoșani, neurochirurg, care lucrează până la 80 de ani, da? A ieșit dintr-o familie relativ săracă de țărani. Dănăilă. Deci domnul Dănăilă, da? Bun. Încă un lucru foarte important care vreau să spun. Indiferent de stat, capitalist, necapitalist, socialist, monarhist, care vreți dumneavoastră, au făcut tot posibilul să nu răsplătească munca. Să fie în așa fel încât să apară ideea nu să merită să muncești. Observați în România acum. Nu greșiți, Bun, poate că greșesc un pic în exprimare, dar deci uitați-vă la rezultate. Adică vine la un dat cineva și îți oferă de muncă, nu vrei să mergi. Adică avem totuși în România, să spunem, pe de o parte, oferte de muncă, pe de altă parte există câteva milioane asistați. Deci ce e un pic un paradox, nu? Și spune întrebarea, de ce? De ce apare chestia asta? Pentru că concluzia generală, ca să-l susțin pe domnul Ion Koja, da, mulți din muncitori tind să facă orice să iasă din această clasă. De ce? Pentru că munca n-a fost răsplătită, domnule Ion Koja. Nu vă supărați. Deci, n-ați înțeles ce am spus, nu vă supărați. Okay, n-ați înțeles ce am spus. Da, probabil. Vă rog, interveniți dacă vreți să faceți clarificare. Da, vorbiți, domnul Budacan. Da, mulțumesc mult, domnul profesor. Mergem mai departe, că așa ne tot învârtim în cerc. Vreau să revin la subiectul pe care s-a dezbătut la început despre neomarxism. Eu am, ca să spun așa, nu știu, niște nedumeriri. Eu nu înțeleg. Domnul Sicra spunea despre omul alb care este inamicul cui, domnul Sicra? Al omului negru, al ameridianului, a minorităților. E bun. Da? Și cu închinarea omului alb în fața omului negru și așa mai departe. Sunt foarte multe lucruri care pun așa niște semne de întrebare, și anume feminismul, iarăși, mișcarea feministă. Toate minoritățile nu
să respect. Nu să ajunge la stadiul ăsta, domnule, hai să-i respectăm, hai să-i acceptăm. Nu! Hai să-i punem sus de tot și ei să fie conducătorii noștri, deci ei să fie ghidul nostru, după ei să ne luăm și să facem tot ceea ce fac ei. Deci dacă stăm și ne uităm atât la închinarea omului alb în fața omului negru, feminismul, minoritățile sociale despre care le-ați vorbit și așa mai departe. Deci efectiv toate aceste minorități sunt puse ca și o oglindă după care noi să ne luăm. Deci, din moment ce lucrul acesta au ajuns cei minoritari să ne conducă și să ne oblige, nu doar să-i acceptăm, să fim și noi la fel, eu îmi pun o întrebare. Noi, cei majoritari, avem vreun cuvânt de spus? Putem să facem ceva sau lăsăm ca lucrurile să decurgă așa și pe mai departe? V-am pus o întrebare înainte. Cine conduce? Cine îi face în așa fel încât să se dea directivele, și a spus despre cei din Uniunea Europeană, care de acolo au ajuns, au acaparat această instituție și de acolo dau ordine, indiferent cine se află la conducerile unei țări, în cazul acesta în România, ei trebuie să respecte ceea ce spune Uniunea Europeană. Și atunci, întrebarea este, domnule, dacă văd că ne bagă toate pe gât, ceea ce noi nu putem să acceptăm, fiind o țară majoritar, să zicem ortodoxă, sau cu o gândire majoritară diferită de ceea ce ei vor să ne facă. Așa. Atunci ce facem? Stăm cu mâinile în buzunar și acceptăm tot ceea ce spun, tot ceea ce ne spun ei, pentru că exact acum, din câte am înțeles, s-a dat o directivă prin care România să fie obligată să accepte căsătoriile LGBT. Și nu a spus Iohannis, domnule, nu suntem de acord așa cum a spus Orban sau cum au spus cei din Polonia. Nu a spus nici câțu, nici vorbă. Au spus doar preoții ortodoxi s-au împotrivit la așa ceva. Întrebarea este, ca să concluzionez, ce avem de gând să facem mai departe? Mergem pe drumul pe care ei ni l-au desenat, cu toate condițiile pe care ni le impun, sau alegem un alt drum care probabil l-am avut înainte și care este un drum pe care îl cunoaștem și cu care suntem fiecare dintre noi de acord. Dacă puteți să-mi răspundeți la întrebare, ca să găsim și o soluție la toată asta. Încerc să vă răspund cu o idee care nu este a mea, dar o susțin pentru că este dovedită în felurite chipuri, și anume că de ani de zile există o agresiune la adresa creștinismului. Și creștinismul fiind o religie a rasei albe, în primul rând, atacul este deopotrivă la rasa albă, la rasa indo-europenilor, a noastră, a celor care, de-a lungul istoriei, am făurit cam 3/4 din ceea ce se cheamă civilizația de azi. Există forțe care nu se afirmă deschis, care nu apar la vedere, care organizează această sabotare a creștinătății, această încercare de a submina bazele creștinismului, paralel cu contestarea albilor. Domnilor, problema este războiul care se duce în momentul de față, este un război împotriva creștinilor și împotriva rasei albe. Dacă nu ne dăm seama de asta, văzând ce se întâmplă cu aceste migrații pe care Occidentul le acceptă cu o irresponsabilitate criminală, dacă nu ne dăm seama că feluritele teorii care există ajung toate la a repudia creștinismul,
religia noastră, cu valorile ei, pentru că atunci când se îndoiesc de valorile morale, se îndoiesc de valorile pe care creștinismul în mii de ani le-a implementat în conștiința oamenilor și a făcut din aceste valori natura noastră de om. Domnul profesor, scuzați că vă întrerup. Ok, suntem sub asediu, suntem în război cu ei. Care sunt soluțiile? Ce trebuie să facem? Ce putem să facem ca să scăpăm și de acest război și de acest asediu și să putem să trăim o viață normală așa cum am fost noi obișnuiți până acum? Trebuie să ne dăm seama că suntem agresați, cum vă spuneam, și trebuie să ne dăm seama și cine ne agresează. La întrebarea aceasta e ceva mai greu de răspuns. N-aș face Eu cred că noi știm răspunsurile la aceste două întrebări. Știm cine este agresorul și suntem conștienți că suntem agresați. Ok, știm cine-i. Soluția. Scuzați că vreau să vă aduc undeva. Nu vreau să vă dau un indiciu, dar vreau să vă dau... Uite, domnule, dacă spun mai mult, vă dau un indiciu. Eu am o soluție pentru treaba asta și cu siguranță fiecare dintre noi ne gândim. Dar dacă o spun altuia pe stradă, păi cum, domnule? Soluția pentru... Hai să vă spun. Domnule, să ieșim din Uniunea Europeană. Păi dacă am intrat acolo... Nu asta e soluția. Știu. Bine, atunci hai să luptăm. Păi cum să lupți dacă în conducerea țării ai oameni care se duc la Bruxelles cu capul plecat întotdeauna și niciodată nu spun nu la tot meniul pe care ei ni-l pun pe masă. Păi, domnule dragă, agresiunea despre care vorbeam se manifestă și prin asta. Ne-au păcălit și ne-am trezit în frunte cu niște conducători trădători. Deci, noi avem de făcut ceva ca să scăpăm, în primul rând, de acești trădători care ne conduc. Ce trebuie să facem? Asta e o întrebare la care trebuie să ne gândim exact. Ce putem face? Și desigur că ce putem face înseamnă o opoziție pe plan politic, o conștientizare a acestui pericol, acestei amenințări și, din păcate, în momentul de față nu avem o forță politică, un partid care să reprezinte încercarea noastră de a răspunde la agresiune. Partidele care există, cu excepția lui AU, după părerea mea, sunt niște partide care au trădat interesele creștinilor, interesele noastre ca populație de rasă indo-europeană. Iar cum s-a ajuns ca să fim conduși de asemenea impostori, iată o întrebare la care sigur că răspunsul este complicat și nu-l putem da în seara asta în niciun caz decât să punem câteva repere la care să ne referim. În orice caz, este clar că nu avem conducători pe care i-am ales noi în cunoștință de ce ne oferă clasa politică. Ok. Și domnul profesor, am înțeles. În cazul dumneavoastră să schimbăm clasa politică, dar să rămânem în UE. Dar dacă o schimbăm, să presupunem că cei cu care le schimbăm, pentru că până acum de 31 de ani tot am schimbat și tot aceiași, cei care vin după aceea, dacă nu merg să bată cu pumnul în masă la Bruxelles, credeți că vom avea vreo șansă ca lucrurile să devină normale? Mi-a trebuit, scuzați, îl dau exemplu pe domnul Orban, am toată admirația pentru el, cu toate că încearcă să Orban, vă rog să faceți Orban Victor din Ungaria, de la unguri, nu Orbanul nostru bețiv, scuză-mă, dar să știe despre cine e vorba. Nu, vrem să facem o precizare să nu fie confuzie. Așa, da, e bine că am precizat, exact. Omul ăla merge și bate cu pumnul în masă acolo la Bruxelles. Nu fac europenii ceea ce vor în țara lui. Și bine face, asta ne trebuie. Scuzați, și cu asta termin. Singura condiție
ca noi să putem să trăim în Europa cât de cât mai normal, ar fi să avem astfel de oameni la conducerea țării. Dacă nu-i avem, cred că cealaltă soluție, oameni buni, hai să ne retragem noi de aici, pentru că așa nu-i de noi aici. Am devenit din bărbați femei, din tată am devenit părinte 1 și așa mai departe. Domn, trebuie să constatăm că, în general, toată planeta merge aiurea și sunt probleme strigătoare la cer privind inepțiile și aiurele care se produc pe planeta noastră, începând cu o țară cum este America, unde nu era de bănuit că se va ajunge vreodată la ce s-a întâmplat cu alegerile din anul trecut, ceea ce nici la noi încă nu s-a întâmplat. Deci, pe toată planeta se întâmplă lucruri oribile. Dar în același timp să vedem și că există semne de redresare în jurul nostru. Polonia, Ungaria, Italia, Austria, Germania acum s-ar putea să se producă niște schimbări în sensul normalizării. De normalizare e vorba, nu mai mult decât atât. Normalizare. Și lucrul acesta cred că se va petrece, se va întâmpla. Că nu poate absurditatea celor care ne conduc astăzi să rămână neafectată. Eu suntem de acord cu toții că avem parte de niște guvernanți pe care ni-a fixat serviciile obediente la instanțe străine, internaționale. Nici pe Iohannis, nici pe Câțu, nici pe ăștia care mai sunt în fruntea țării, nu îi putem recunoaște ca persoane pe care ni le-am dorit noi. Și aici aș vrea să fac o mică observație. Domnilor, a existat securitate, servicii secrete și înainte de 90, dar după 90 am putut să cunosc direct niște, să zic așa, foști securiști cu grade mari. I-am cunoscut destul de bine și mi-au făcut o impresie bunicică, ca oameni, ca intelect. Față de cei care astăzi, în cadrul acestor servicii, ne-au pricopsit cu alegerea pe care au făcut-o ei, propulsându-i în fruntea țării pe un Iohannis, pe un Câțu, pe un Orban ăsta altul, sau pe Grindeanu sau Gabriela Firea, ca să dau din toate partidele câteva exemple de inși care n-au ce căuta în viața noastră publică, mă face să mă îndoiesc de calitatea intelectuală a celor care conduc aceste servicii. Mă uitam la Coldea, așa numai din privirile lui și din puținele vorbe pe care le-a spus în public. Un nei ca nimeni, domn. Un nei ca nimeni cu 4 stele pe umerii lui. Pentru nimic obținute, pe nimica. Cu un CV jalnic, repetent, corigent și așa mai departe. Păi asta se explică obediența lui în fața celor care l-au pus acolo. Da, bineînțeles. Bineînțeles. Tehnica. Și pe domnul Dan, îmi cer scuze că intervin. De vreo 5 minute stau cu mâna sus. Bunul simț mă face să ridic mâna, dar nu știam că mâna mea este invizibilă. Îmi cer iertare, nu știu, poate o să ridic piciorul data viitoare. Deci vreau să intervin de mult într-o anumită idee. S-au spus deja sute de idei. S-a monopolizat un pic discuția, ceea ce nu mi se pare normal, suntem totuși 5 aici la acest dialog.
S-a vorbit despre o ofensivă împotriva creștinismului. Perfect adevărat. Dar întrebarea mea ar fi fost posibil această ofensivă împotriva creștinismului fără complicitatea liderilor religioși? O întrebare, da? Și un alt lucru care vreau să spun, nu cred că există nici partid din partidele trădătoare care le-au menționat domnul Coja, deci care au guvernat România din 89 până astăzi, le numim, deci nu mai pot fi numite partide politice. N-au nicio legătură cu politica, cu economia, cu nimic. Da? Deci nu, ăștia nu mai vorbim aici de prostie, nu mai vorbim de corupție, vorbim de rea credință și trădare. Bun, deci aici am stabilit o chestie. Dar nu cred că există partid care a fost la guvernare care să nu să fie afișat cel puțin o dată cu vreun reprezentant major al vreunui cult religios. Da? Dar n-am văzut niciodată în România, din păcate, prea mulți lideri religioși, așa cum am văzut în Georgia, de exemplu, care să ia poziție pentru adevăr. Nu foarte recent, au trecut câteva luni, am văzut un preot catolic care a scos afară din biserică și a numit naziști pe cei care purtau o uniformă de polițiști, dar de fapt erau niște golani îmbrăcați în uniformă, care nu respectau nicio lege, da? I-a numit naziști și a scos afară din biserică. Da? Cum să spun, pe temei legal. Da? Deci fiecare jignire care, să spunem, ar fi adus-o acest preot, nu putea să exprime nici 10%, da? Din realitate. Deci nu avea cum. Și atunci eu atâta vreau să spun, dar nu știu, data viitoare, nu știu cum, hai să stabilim cum facem, ce ridicăm mâna, văd că nu-i valabilă, să încercăm altceva. Domnul Dantaut, îmi pare rău, eu folosesc telefonul și am două pagini. Erați pe a doua pagină și nu v-am văzut deloc. Îmi pare rău. Ok, se poate întâmpla, dar am înțeles nicio problemă. Dar vreau să pun întrebarea asta. Deci, ce influență a avut religia în ceea ce înseamnă spălarea pe creier, mințirea, manipularea? Ce efect are acum activitatea liderilor religioși? Îi auzim, sunt foarte vocali, ăia care aplaudă sistemul, da? Sunt mulți, ăia care în schimb au ceva de spus încep să dispară dintre noi misterios. Și când spun misterios, ar fi trebuit să se sesizeze chiar și organele de cercetare, procuratura. Mulțumesc. Domnul Gheorghe Zob. Am înțeles că vrea să intervină. Noi trebuia să clarificăm aici deosebirea dintre marxism ca orientare cu privire la stat și neomarxism. Domnul Sicra, dumneavoastră acum vă lipsesc criteriile de evaluare privind această concepție vizând statul. Vă rog să ne precizați cum vede statul această mișcare. Dacă ea este o mișcare de concepție, de gândire, atunci trebuie să prezinte o opinie cu privire la stat. Văd că puterea o vor, dar poate nu știm sigur dacă știu ce e acela stat. Nu, deci ei nu prezintă așa ceva, deci ei vin cu niște idei. Și în legătură cu religia, cu atacul la religie, ceea ce fac ei, un atac mult mai sus. Deci ei nu atacă numai religia, ei atacă omul spiritual în întregul lui. Deci ei vor să redefinească noțiunea de om, să transforme ceea ce cunoaștem noi la ora actuală, prin ființă umană, într-un om nou, omul lor, care să poată să facă ceea ce dorește. Aș vrea să vă citesc în continuare puțin din partea culturală pe care vor să o facă ei. Deci ei nu utilizează mijloacele de producție, nu utilizează ceea ce era obișnuită până acum societatea. Deci ei merg doar pe fundament cultural, fundament, știu eu, de învățământ, de educație. De educație. Pseudo-educație. Da. Schimbarea educației, adică dintr-un om normal să te facă animal, încet, încet. Am înțeles. Deci o să vorbesc despre nașterea revizionismului progresist cultural, numit impropriu marxismul cultural.
Deci, în 1929, revizioniștii progresiști și marxiști s-au întâlnit la săptămâna studiului marxist în Frankfurt, în Germania. Acolo Gheorghe Lukács a întâlnit un progresist tânăr și bogat, Felix Weil, care a devenit finanțatorul grupului. Până la apariția lui Gheorghe Lukács, teoria marxistă clasică se baza doar pe transformări economice care căutau să elimine diferențele de clasă. Felix Weil a fost însă entuziasmat de viziunea culturală a curentului progresist promovat de Gheorghe Lukács. Astfel s-a decis să finanțeze o nouă instituție revizionist-progresistă numită Institutul pentru Cercetări Sociale, mai târziu cunoscut ca Școala de la Frankfurt. În 1930, școala și-a schimbat direcția sub conducerea noului director Max Horkheimer. Echipa a început să amestece ideile lui Freud cu cele ale revizioniștilor progresiști, autointitulații propriu neomarxiști. Astfel a apărut revizionistul progresist cultural, denumit impropriu marxist cultural, căruia i s-a spus după alipirea freudismului în mod impropriu marxist sexual, sexomarxist. Denumirea corectă este însă revizionist progresist sexual, sexo-revizionist progresist. Dacă în marxismul clasic clasa muncitoare era văzută ca fiind cea oprimată de clasele conducătoare, noua teorie revizionist progresistă susține că toată societatea este oprimată psihologic de instituțiile civilizației occidentale, din care prima este familia. Școala de la Frankfurt concluziona că această teorie va avea nevoie de noi lideri pentru a grăbi schimbarea, întrucât muncitorimea nu mai era capabilă să se revolte de bunăvoie. În 1933, în Germania au venit la putere național-socialiștii. Întrucât în Germania nu mai era nici locul, nici timpul potrivit să fii evreu revizionist progresist, mulți membri ai școlii s-au mutat la New York, bastion al civilizației vestice, la timpul respectiv. Venirea în America a europenilor revizioniști progresiști. În 1934, școala a renăscut la Universitatea Columbia, iar membrii ei au început să-și transfere ideile asupra culturii americane. La Columbia, școala a perfecționat instrumentul pe care urma să-l folosească pentru a distruge civilizația vestică. Cuvântul tipărit. Au publicat multe materiale, din care primul a fost programul noii ideologii sociale, teoria critică. Adepții ei s-au numit teoreticienii critici, care au ajuns în prezent la a 6-a generație. Teoria critică este un joc asupra semanticii de o simplitate uimitoare. Să fie criticat fiecare stâlp al culturii occidentale, familia, religia, morala, etica, democrația, legea, libertatea de exprimare, învățământul și altele. Speranța era ca, sub presiune, acești stâlpi să se năruie și odată cu ei societatea capitalistă. Următorul material de fundamentare a fost revizionismul progresist. A revizionismului progresist a fost cartea Personalitatea autoritară, avându-l cu autor pe Theodor Adorno. Acesta a redefinit credințele tradiționale americane asupra rolurilor de gen și asupra moralității sexuale, numindu-le prejudecăți. Adorno le-a comparat cu tradițiile care au condus la apariția fascismului în Europa. Școala de la Frankfurt, mutată acum în SUA, a promovat trecerea de la ideile economice marxiste spre cele ale lui Freud, publicând lucrări despre reprimarea psihologică. Lucrările lor au împărțit societatea în două grupuri principale, opresori și victime. Ei au arătat că istoria și realitatea au fost create de acele grupuri care controlau instituțiile tradiționale. În acel moment, sub aceste cuvinte erau denumiți bărbații albi, creștini sau evrei, cu descendență europeană, care formau majoritatea categoriei de opresori. Pornind de la această idee, ei au arătat că rolurile sociale tradiționale ale bărbaților și femeilor se datorau
diferențelor de gen, astfel cum erau ele definite de opresori. Sexismul a fost definit ca dominarea societății de către bărbați. Cu alte cuvinte, genul nu există în realitate, ci este doar o construcție socială, iar lupta împotriva privilegiilor masculine devenea o parte a luptei revoluționare a revizioniștilor progresiști. Dacă până aici dorește cineva să întrebe ceva, da, poftiți, domnul Zop. Eu aici nu mai văd nimic comun cu marxismul, cu materialismul dialectic, cu raționalitatea acestei concepții. În centrul valorilor considerate de marxiști, de materialiști dialecticieni, era realizarea omului. Da? Dacă era realizarea omului, aceasta trebuia să se facă printr-un progres continuu în viața lui individuală, parcurgând etapele pregătirii educaționale școlare, continuând prin muncă și pentru cel care putea să se ridice la nivelul activității creatoare. Da? Subliniez acest lucru pentru că esența trecerii la comunism, așa cum era prevăzută de Marx, nu consta în accentuarea unei lupte de clasă, ci în superioritatea omului care activează, care muncește și care creează. Spargerea formulei capitaliste și a antagonismului se producea prin acest salt și explozie a condiției umane. Atunci când național-socialiștii au cotit și n-au mai urmat socialismul supranațional sovietic, au avut ca argument că nu se poate face socialism, mă refer la prima etapă a revoluției lor, decât în condiții de omogenitate, spunând un popor, un stat, un conducător. De ce? Pentru că deja aveau experiența de cel puțin 10 ani a Uniunii Sovietice, care dădeau din colț în colț și nu reușeau să progreseze. Trebuia să existe în fiecare țară un popor, era un principiu. Și atunci acolo se putea face socialism. Și au dovedit în 5 ani de zile că o concentrare pe activitatea fundamentală a omului, care este munca, este semnificativă pentru realizarea socialismului. Da? Că au greșit reorientându-se împotriva rasei albe, de fapt, împotriva slavilor, pe partea cealaltă, sub pretextul că atacă bolșevismul. Asta e o altă problemă. Dar varianta național-socialistă a fost varianta de socialism care s-a fundamentat pe ideea unei acțiuni curate, pure. O țară, un popor, un stat, un conducător. În aceste condiții se poate discuta de socialism. Nu în condițiile unor amestecături de resturi transnaționale. Deci, dacă luăm pe acești impostori și unelte ale corporațiilor, ale capitaliștilor monopoliști imperialiști, ca fiind purtători de nouă concepție și încă marxistă, ne aflăm într-o eroare fundamentală și eu, în realitate, vă spun că noi trebuie să demontăm această improvizație ideologică. Dar cred că asta ar putea fi și concluzia noastră, cel puțin eu așa simt. S-au mai lămurit un pic termenii, eu rămân confuz în privința neomarxismului. Faptele care se produc în numele acestui curent sunt însă atât de reprobabile încât nu merită, părerea mea, să îi combatem pe plan teoretic, ci pe plan faptic, punând în evidență aberațiile pe care ni le propun. Și cu conștiința clară că în spatele acestor aberații este un atac, repet, la ființa noastră rasială, la celula noastră de indo-europeni, de popoare caucaziene, cum mai suntem numiți, și de creștini. Este o luptă, după părerea mea, parșivă, insidioasă, dusă cu toate mijloacele posibile împotriva lui Dumnezeu, împotriva credinței în Iisus Hristos
și în valorile pe care le-a edificat 2000 de ani de existență creștină. Cine sunt cei care sunt interesați de dispariția chiar a creștinătății, a creștinismului, de dispariția chiar a rasei albe, prin metisare, prin pluralism rasial și alte lozinci extrem de periculoase, prin multiculturalismul, așa zis, pe care îl propun această gândire nouă, adică să apară un om care să nu mai știe din ce rasă face parte, din ce națiune face parte, pentru că este fiul a unei încrucișări de rase și de nații în spatele său, părinți și bunici de rase diferite, de națiuni diferite, de religii diferite, din care el, individul, omul nou, așa zis, să n-aibă niciun punct de sprijin pe care să-și edifice identitatea sa personală. Cine sunt cei interesați în această ofensivă împotriva creștinismului, sunt cei care au fost dușmani și adversari ai creștinismului chiar de la apariția creștinismului. Să nu ne ferim să spunem că există această adversitate și principala dovadă este exodul de musulmani care se produce asupra Europei și exod de care nu sunt străini, cei care vizează aneantizarea creștinismului, dispariția lui de pe fața pământului. E părerea mea cu care îmi închei seara plăcută petrecută alături de dumneavoastră și îmi cer permisiunea să mă retrag. Ei bun, cred că ar trebui fiecare să spunem concluziile noastre, nu? Probabil că... Da, deci ne trecem apropiem la și noi. concluzii și vom continua în emisiunea următoare. Domnul profesor deja a spus concluzia lui, dacă îmi dați voie să spun și Martin. eu a mea. Da? Se poate? Da, sigur, poftim. Da, mulțumesc. Eu din ceea ce am auzit în seara aceasta și am constatat, este faptul că pentru mine a fost deci o seară foarte productivă, deci am învățat multe lucruri pe care nu le știam, dar am ajuns la o concluzie, și anume că suntem sub asediu, suntem în război împotriva unui inamic care este invizibil, pe care nu-l vedem. Întotdeauna unii și-au spus, noi suntem socialiști, noi suntem capitaliști, noi suntem comuniști, noi suntem democratici. Dar cine sunt aceia care au spus, noi suntem neomarxiști? Ca atare, nu știu pe nimeni care să se bată cu pumnul în piept și să declare lucrul acesta. Spunem noi despre ei, pentru că vedem gândirea și politicile lor. Deci luptăm împotriva unui astfel de inamic invizibil, dar totodată efectele lui se văd. Noi nu putem vedea vântul, dar vedem efectele uraganelor care distrug case și așa mai departe. Am mai tras încă o concluzie prin faptul că acest curent neomarxism este un fel de amestecătură, cum a spus și domnul profesor, un fel de Frankenstein. Nu știi, amestecat din toate. Sau dacă este să vorbim pe înțelesul unui bucătar, este o supă de perișoare amestecată cu o supă de varză, cu varză murată, cu prăjitură, cu sarmale, cu carne, toate amestecate la un loc în care nu poți să știi ce anume este, dar cu siguranță poți să știi, domnule, așa ceva nu vreau pe masa mea, de așa ceva vreau să mă feresc, eu vreau să mănânc o mâncare normală. Deci asta e concluzia mea. Trebuie să ne ferim pe cât se poate de mult de acest curent, pentru ca să putem să trăim o viață normală, așa cum am avut-o noi până înainte ca acest curent să ne bată la poartă și chiar să intre cu bocancii forțat în viețile fiecăruia dintre noi. Mulțumim, domnul Sorin Budacan. Mulțumesc și eu. Domnul Dan Căut. Da.
Sper să fiu foarte scurt și prinzător. Vorbim într-adevăr de o ofensivă împotriva creștinismului și eu nu prea aș pune semnul egal între creștinism și așa zisele culte. Pentru că, sincer, eu nu mă simt reprezentat, îmi pare rău să spun, nu vreau să jignesc pe nimeni, dar nu mai văd glasuri. Și vedeți, li se pune o întrebare liderilor religioși, tocmai în Scriptură. Oare tăcând faceți voi dreptate? Vreau să le amintesc liderilor religioși că cuvântul este divin, muțenia este drăcească. În momentul când ai toate motivele să iei poziție pentru adevăr și nu o faci, înseamnă că ești de acord cu abuzul, ești de acord cu crimele, ești de acord cu traficul de copii și de femei, ești de acord cu tot ce se întâmplă în acest stat spre care se tinde. Astăzi am vorbit, ca să le reamintim celor care ne ascultă, despre tendințele acestui stat progresist. Și acolo se tinde. Când faptul că lipsesc pe timp de pandemie câteva zeci de copii dispăruți, e doar o statistică, nu interesantă deloc, nici pentru partide, nici pentru, cum să spun, partea asta religioasă. Deci ceva normal în statul progresist, pe nedrept numit astfel, desigur. Mai e ceva foarte normal în statul progresist. Modificarea alimentației. Da? Adică introducerea alimentelor modificate genetic. E ceva normal. Da, sigur. Da? O altă chestie normală este restrângerea libertăților fundamentale. Muncă. Deci în momentul când nu-i dai voie la țăran să iasă din casă, să ducă în grădină, să-și lucreze pământul pe motiv de COVID, dar dai voie să fie deschis un supermarket în care intră mii de oameni și aceeași vânzătoare care atinge marfa luată de mii de oameni, da? Și practic face, să zicem, schimb de virus, ca să spun așa, deci poate să funcționeze, da? Deschis, fără nicio opreliște. Să vedeți aici dubla măsură. Vreau să vă invit pe toți cei care ne-ați urmărit și sunteți interesați de tendințele acestui stat, care nu are nicio încăpătâi, și nici nu va dura foarte mult. Să știți că dacă nu vom lua atitudine, deci la fiecare formă de abuz, să știți că abuzurile vor crește. Deci abuzurile cresc proporțional, sau invers proporțional, să zicem așa, da? Cu indiferența noastră. Exact. Deci cu reacția sau lipsa noastră de reacție. Da? Și aici ar trebui să auzim niște glasuri. Pintea Viteazu, domnul Florin Piersic, domnilor din aceștia care au fost artiști, oameni de cultură, fac un apel, domnul Dorel Vișan, Dumnezeu va vindeca de cancer, de ficat, medicii vă mai dădeau 6 luni de trăit. Oare care a fost scopul să vi se prelungească viața? Fac un apel la tot oameni de cultură, artiști de toate felurile. Deci chiar nu aveți nimic de spus? Vă convine? Domnule dragă, Florin Piersic și Vișan sunt actori. Ei rostesc textele altora. De acord. Dar sunt totuși pe undeva... Nu sunt oameni care să conducă și să ne îndrume decât dacă li se oferă un text al unui autor. Ei nu sunt autori de texte. Degeaba vă adresați lor. Ei sunt niște actori. Nu-i confundați cu ce ar trebui să fie. Domnul Ancoja, îmi cer scuză că intervin din nou. Eu fac apel la umanitate. Dumneavoastră a spus că sunt oameni. Da? Deci dacă sunt oameni, eu fac apel la această umanitate din ei, indiferent cine ar fi și ce funcție ar avea, chiar și Badea Văsălică de la Stână ar trebui să aibă ceva de spus, nu? Și ar trebui să fie ascultat. Deci eu cred că cu atât mai mult un om care a umblat prin lume, în turnee, a văzut o felul de sisteme, a văzut o felul de lucruri. Deci ăștia sunt niște oameni care, cum să spun, ar trebui să aibă un cuvânt de spus. Pentru că, vedem, deci, știți ce vă spun? Pentru că de partea altă vin o grămadă de fățarnici, de ipocriți, care spun m-am vaccinat, care spun
știți, m-au anunțat că era ăla de la Alb-Negru, nu mai știu cum îl cheamă, acel artist, și să vezi cum se dă de gol, golanul. Da? El spune, am fost anunțat că am primit COVID și ce face el în următorul moment? Se duce să-și sărute copiii. Bă, oameni buni, suntem normal la cap sau pe ce lume trăim? Adică, dubla măsură, din nou. Adică, putem să-i auzim pe acești ipocriți să spună tot felul de lucruri și alții să tacă? Păi nu, dar ei, prin tăcerea lor, indiferent din ce categorie fac parte, să pun de acord cu abuzurile. Tăcând, le confirmați și le dați putere. Deci trebuie să înțelegem că ca să ieșim din acest punct, da, și din această situație, de situația în care suntem, e ca o ciorbă, da? Și o secundă, vă rog frumos, nu v-am întrerupt. Vă rog frumos, din suflet, dați-mi voi să-mi termin ideea, da? Și cu asta închei. Nu, eu mă retrag. Îmi pare rău că mă obligă niște chestiuni de familie. Vă mulțumim pentru Mă retrag și vă doresc tot bine la toți colegii de emisiune. O seară bună, tot respectul, domnul profesor. Da, deci vreau să spun așa, situația în care trăim am putea o asemna cu o ciorbă, gustul ei depinde de ingrediente și ingredientele punem fiecare dintre noi. Deci rezultatul realității în care trăim reflectă implicarea sau lipsa de implicare a fiecare dintre noi. Indiferent ce funcție are, și am vorbit de stat, cred că vom ajunge la un dat să vorbim și de funcțiile statului. Dacă vorbim de funcțiile organelor în corpul uman, atunci spune, bă, creierul gândește. Hai să vedem cine e creierul pentru România. Inima face o altă funcție, da? Și să încercăm să facem niște echivalente de astea în stat, pentru că ca să fie un stat viu, funcțional, aceste funcții trebuie să lucreze la maximă capacitate. Deci, prin asta, vreau să le dau așa un indiciu celor care ne ascultă înspre ce ne vom îndrepta cu dezbaterile în acest format de emisiune, să înțeleagă că dacă îi spune ministrul transportului și de 20-30 de ani avem aceleași drumuri, nu mai cresc autostrăzile numai așa cu milimetru, păi atunci ăla-i trimisul poporului, împuternicitul poporului, să facilitează circulația, transportul în această țară. Ministrul Agriculturii. Dispar toate fermele românești. Nu să investește deloc în dezvoltarea fermelor mici și mijlocii. Din nou, împuternicitul statului. Cine le dă putere? Noi le dăm putere. Eu mă opresc aici și sunt convins că nu am acoperit nici pe departe această temă și probabil o vom relua. O vom relua cu siguranță. Mulțumim pentru atenție și eu mă opresc în acest punct. Mulțumesc. Mulțumim. Domnul Zob Gheorghe? Concluzii? Domnul Sicra, eu mi-am exprimat concluzia. Vă rog să fiți atenți, să nu cădeți victimă acestei agresiuni intelectuale și lingvistice. Vi se bagă în față tot felul de denumiri derutante. Neomarxism, neocomunism. Toate sunt făcute numai ca să vă ducă pe căi greșite. Nu mai mușcați această momeală ideologică și lingvistică. Să studiem, dacă vrem să cunoaștem ce este socialismul, ce e comunismul, ce e capitalismul, să studiem operele celor care s-au dedicat acestor studii și nu toate improvizațiile venite din ghetourile occidentale, luate pe post de ideologii. Să încheiem odată cu această mușcare de momeală tot timpul. Au luat creștinismul și l-au confiscat popii și au făcut din el ce au vrut ei de-a lungul istoriei. Și creștinismul nu mai este cel care a fost în secolul I. Au luat socialismul și l-au făcut praf. Au luat acum marxismul și fac un neomarxism. Toate lucrurile astea trebuie evitate și demontate pas cu pas să dispară. Deci nu mai mușcăm asemenea momeli ideologice. E minciună sfruntată. Singurul domnul Coja care a făcut o observație la care trebuia să fim foarte atenți și care era pe linia analizei tezei marxiste a rolului progresist al clasei muncitoare. Trebuia să ținem cont de acest lucru și să fim foarte atenți altădată când discutăm despre ce clasă muncitoare a fost avut în vedere, despre ce clasă muncitoare a discutat Marx când a spus că ea va fi clasa care va sălta societatea pe un nivel superior capitalismului. Nu despre muncitorul care vrea să ajungă bruticar și parazit social, ci despre muncitorul care vrea să devină creator. Despre acela a discutat Marx. Am încheiat.
O scurtă Mulțumim. precizare aici. O scurtă, foarte scurtă. Acel muncitor, domnul Gheorghe Zob, este și răsplătit pentru munca și creația lui. Are o motivație, trebuie să o aibă și în această lume, dar să fie o motivație și de mentalitate. Deci asta era intervenția mea. Da. Eu, în încheiere, aș vrea să adaug câteva cuvinte, în special la religie, și o să mă refer puțin la ortodoxism. În ultima perioadă observăm tot mai mult că există mai multe curente, chiar în Biserica Ortodoxă Română. Deci, unul este curentul marilor arhirei și al bisericilor de mir și altul este curentul monastic, deci al celor din mănăstiri. Cei din mănăstiri sunt mult mai aproape de populație, încearcă să îndrume altfel populația, pe când cei de mir caută să facă politica statului, să zic așa. Deci, chestia asta nu e numai Biserica Ortodoxă Română, o putem observa și în Biserica Greacă și în Biserica din Creta și în toate bisericile din lume chiar. Deci, o parte a bisericii a trecut de partea statului, iar cealaltă parte a rămas de partea lui Dumnezeu. Nu degeaba se spunea că înainte era cruce de lemn și inimă de aur, iar acum avem cruce de aur și inimă de lemn. Deci, trebuie să ținem cont de treburile astea. Dar noi, și acesta este scopul acestor emisiuni, trebuie să încercăm să facem semenilor noștri, să ne educăm și noi odată cu ei, facem oarecare educație politică și nu numai politică, și socială. Deci dacă noi nu știm ce înseamnă statul, care sunt funcțiile lui și care este rolul lui în viața noastră socială, nu vom putea să alegem corect în momentul în care vom fi puși în situația de a ne alege viitorii conducători care ne vor decide soarta. Deci eu nu degeaba am spus că atacurile se fac nu doar pe linie religioasă, ci pe linia întregului om din punct de vedere al mecanismului spiritual. Deci să nu uităm că prin vaccinul ăsta se modifică structura ADN a genomului uman. Deci rămâne de văzut dacă cei care au făcut vaccinul vor mai fi oameni așa cum am fost creați de Dumnezeu sau vom fi altceva și ce vom fi. Cu aceasta vă mulțumesc pentru atenția din seara asta. Emisiunea viitoare va continua pe aceeași temă, n-am reușit să o terminăm tema și am dorit, dacă se poate, ca auditorul să pună mai multe întrebări, să se implice în discuțiile noastre. Vă mulțumesc, o seară bună, mulțumesc și invitațiilor, la revedere! La revedere, o seară bună!